Vai. Am văzut la Lorin cum a creat acel efect de latex pe buze și am zis să încerc și eu. Și a folosit un ruj maro, eu l-am pe acesta de la NYX, nuanța brown. Hai să vedem. Trebuie să avem colțurile mai intense. Încerc să cum blenduiesc ușor. Și am rujul acesta roșu mat de la Pharmacy. Trebuia să încep colțurile, acum i-am amintit. Nici nu am uitat colțurile prima dată. Arată superb. Trebuie să-l lăsăm să se usuce. Bun. Și acum venim cu un gloss. Tot de la Pharmacy. Îl găsiți tot pe linkul mamei. Este un lip plumper, adică are senzația aia de usturime și îți mărește buzele. Wow. Ok. E foarte frumos. Vai.